Salutare, prieteni, cu voi prețiosul ratontator din nou la butoane. După cum puteți vedea, am mai găsit un joc pe browser, unul puțin mai ciudat, amuzant, cum vreți să ziceți, ceva cu spălători auto. Deci, teoretic, ne-am deschis spălătorie. Și ce ne facem la spălătorie auto? Spălăm pe răstraie. Hai bă, că l-am spălat, ce ne să-i mai fac? Păi spălători auto, de ce ne spălăm unelte de tâmplărie? Spălăm aici un boloboc. Hai bă, toate așa. Ce mai spălăm acum? Ce e asta? Ce că spălători auto? Hai bă, toate-te. În ce nebuie ești tu? Un ceas. Al dracu, ceas, unde l-a băgat mă pe ăștia? În pământ? Hai, întoarce-te. Unde mai trebuie spălat? Acolo pe margine. Gata, spălat și ceasul. Ce mai spălăm acum? Ce e asta? Spray-ul. Hai bă, dă-o dracu de treabă. Nu trebuie să stai să spălăm măcar un spray. Spray cu vopsea sau ce-o fi ăsta? Hai, unde trebuie să mai dau? Bun. Continuăm normal. Ce spălăm aici? O minge de fotbal. Bine, ați venit la spălătoria ratonului. Spălăm orice. Orice lucru, indiferent unde le găsiți, noi le spălăm. Hai, unde mai mudară? Acolo jos. Nu mai avem apă. Opa. Nu mai avem apă. Dăm. Da, dăm o prostie asta de reclamă. Că nu mai avem apă. Hai băi. Bine, gata, am înțeles. Dăm un upgrade aici. Bă, nu ne lasă. Ce bugui jocul. Bine. Da, termin o dată că mă enervez. Trebuie să așteptăm să încarci apa. Dar nu merge, dau pe el, dar nimic nu se întâmplă. Bine, lasă-mă. Lasă-mă. Cumpărăm apă. Avem 50 de bănuți. Da. I-am dat un apă. Am cumpărat apă, du-te dracu. Nu vrei să ne lase. Dar tu la ce trecu mai ce prostia dacă nu mergi? Și ce? Trebuie să așteptăm aici până te pune apa. Asta-i sunetul, engleză, 2% apă. Așteptă să încarci apa acum. Upgrade. Să dăm 100 ca să salvăm apa, range-ul și putere. Avem 4% apă. Da, s-a adus și el la 4%. Dar ce dracu îmi faci prostia ta dacă nu mergi? Mamă, ce mă enervează. Avem 30 de bănuți. Așteptăm puțin să încarci apa asta handicapată.
Bun, avem 3%. 4. Hai măcar lăsăm un 10. Avem ăsta de aici de spălat. Și de acolo jos. Bun, hai, mai trebuie 4% apă. Am greu încarca apa asta, bă, zici că e apa statului din România, nu din altă țară. Că mai în România tot prescăște apa. Bun, 10%. Hai, fai 10. Hai bă, fai 10. Da, a făcut. Te dracu. Mult al dracu ai ținut. Nici 10 secunde. Hai, lasă-mă dracu, pace cu reclama ta handicapată. Face că nici măcar nu deschizi reclama sau să ne dai niște apă, tot apar ca proasta. Bun, mai așteptat să încarci încă 10%. Ia, a bine că acum apari. Trebuie 100. Trebuie 100 de bănuți ca să upgradăm ceva. La colecție n-aveai ceva? N-am deblocat mare lucru. Hand sau Wash Spirit Level. Spray. Spălăm, trebuie să spălăm câte 5 de fiecare. Du-te dracu, reclama mătii. 97%, mai avem dunga aia acolo. Hai mă, încarcă mai repede. Și dă-ne banii. Hai băi, băi repede, nu poți. Du-te dracu cu reclama mătii. Ia uite-o, bă. Dacă tot apar, măcar mergi dracu. Nu să apăl degeaba. Unde mai avem? Acolo, colțul ăla. Bun. Hai că mai da puțin. Lasă-mă. Tu-ți reclamă, mătii. Unde mai avem? Că nu mai văd. Sub ea sau pe ea? Las. M-am enervat de prostia asta. Păi ce că nu merge mai și apare. Ce n-apa că aici nu poți să dezactivezi reclamele ca pe telefon.
Du-te, dracu. Nimic nu poți să faci. În sfârșit! Lasă-mă! Are 7 de bănuți. Ce naipa că nu pot să iei nimic, trebuie 100 să iei ceva. Vedea că te și apasă prostia aia. Da, mergi odată, nu te dracu! La ce mai apar dacă nu mergi? Ia uite și tu, dau de 1000 de euro și tot nu merge. Ia la ce dracu mai apari? Bun. Face câte un strop așa, că altcumva nu văd cum putem juca prostia asta. Mamă, greu încarca pe asta. Bun. Hai că spălăm așa, puțin, puțin. Spălăm aici cutie de unelte. Unde dracu a aruncat-o și pe asta, nu știu. Pe fundul mării. Că altcumva nu-mi explic. Hai apă, încarcă și tu mai repede. Dracu, mergi cu viteza melcului. Deși ar fi logic ca la fiecare nivel terminat să umple rezervorul înapoi, dar se pare că nu merge la prostia asta. Hai, 10%, fă-te odată. Bun, hai, încă puțin. Lasă-mă drept cu reclama ta. Un spălar în 39% cu 10% apă. Acum așteptăm iar să încarce apa.
Care reclame astea handicapate nu merg. Un 5%. Prostia aia trebuie să spălăm. Lacă tu. Hai. Hai că nu l-am spălat. Nici acum nu l-am spălat. Reclama mătii. Hai bă, băi repede. Dracu apa aia cum mă încarcă, bă. Încarcă cu viteza melcului. Un 50%. Lasă, mă, du-te dracu cu reclama mătii. Dar bine că t-a și prostia aia la tier 2. Vezi? Deci, 5 ca să-mi 4 de bani. Te dracu. Dracu. Mamă, dar enervantă-i, bă. Cum mai avem partea asta de aici, aia de sus, asta în lateral, colțurile și cam atât. N-ai fac când pot să dau speedrun mai repede. Un 60%. Îi spări. Da, te adui cu apă degeaba. Hai că luăm puțin de acolo. Ce nașpa e, că trebuie să aștept atâta să încarc, ce prostia asta de apă. Hai bă, mai repede. Sper să dea mulți bani pentru chestia asta, mai cât așteptai.
Hai, fă-i 10 la mai repede. Un 4%, să ajută toată apa. Video tutorial. Trebuie video tutorial acum. Tot dreapta, mătii. Toți morți mătii cu video tutorialul vostru. Băgați video tutorial, dar de merg nu merg. Ia să-mi băgați mie aici ceva apă. Hai că am dat, fără să vreau. Ce dracu. Am mai spălat puțin pe spate, mai am colțurile astea. Hai că am dat unde n-a trebuit. Nu mai băga reclamă dacă nu mergi, du-te dracu. S-a așteptat să bage 10% apă. Bun, hai, încă 4%. Și lași că trebuie să ții și apăsa pe el, să-l și muți. Nu poți să muți pe aceea să apeși pe el. Și așa te duce apa repede. Bun, hai, că a făcut 74%. Avem un colț acolo jos, unul sus, aici, ăla pe cap și gata. Ăsta e că mai avem și încuietoarea asta handicapată și pe asta trebuie să spălăm. A spălat-o? Da, se pare că a spălat, că s-a pus progresul. Vreau să mut în jos ca să dau partea aia și tot apasă. Și apare prostia asta. Acum așteptăm să încarce iar apa. Un 3%. Patru la sută.
așteptăm iată carte la 10%, că măcar face mai mult. Bun, 7%, 8% acum. Hai 10%. Bun, hai, să întoarcă. Bun, 83%. Hai că mai avem puțin. Avem puțin de spălat, dar avem mult de așteptat. Bun, 6%. Bun. 88%. Hai că am făcut ceva. Acesta este un joc de răbdare, doamnelor și domnilor. Trebuie să aveți răbdare. Până în momentul în care nu mai puteți suporta. Bun, am mai făcut 1%. Sus acolo am spălat. Vedem unde mai avem. Avem colțul ăsta, aici și aici. Și nu știu dacă mai merge să mai curățăm ăla, ori așa lucește el, ori e murdar. Că nu-mi dau seama. Da, iar am mirosit apa. Sper să ne dea măcar 30 de bănuți. Că de atâta mai avem nevoie să dăm abri la apa asta, să încarce mai repede.
Bun, avem 6% apă. Ce mai aveți și acolo puțin? Da, mai aveți și acolo sus, la încheieturile ăstuia. Nu la încheietul, mă, la căptușeală sau trecu să ia ce-o fi la mânierul servietei. Sau radio, sau morțelui ce-o fi. Că și-am nu tare să-l curețe la ea acasă. Hai măcar așteptă până la 20%. Să carte 20% apa. Dar încarcă mai greu. Hai apă, vină mai repede. Ora de 16%, hai la 20%. Bun, încă 3%. Bun. Bun, am făcut 4%. Am făcut 4%. Ce mai avem de spălat? Colțul ăla de jos. Și sus la mânier mai avem puțin. Și acum iar așteptăm să mai încarce măcar 10%. Am apăsat din greșeală. Hai apă încarcă, băi, că până încarci tu îmbătrânesc aici. Se consumă mai repede decât încarcă. Apa asta e la fel ca banii. Se fac greu și se consumă repede. Bine, în cazul banilor se cheltuie repede. Mai dăm acolo sus la mânier, aici.
Am dat la mărir, ce nu s-a pus. Sau nu trebuie să dau acolo. Da, acolo trebuie să dau. Unde mai avem? Mai avem puțin aici jos. Și acolo lateral. Iar am dat din greșeală. Mamă, ce mă enervează. Că dau salmut, din greșeală să dă apa. Da, clipesc prostia asta aici, dar că dai pe ele nu se întâmplă nimic. Da, am mai făcut 1%. Mă enervează că dau salmut și se consumă apa. Așteptă să încarc iar 10%. Să vedem dacă ne dă bani. Dacă nu, asta a fost episodul. Hai bă băi, bine. Iar am mirosit tapa. Acolo mai era. Bun, mai avem 2% de spălat. Și gata. Deci partea am spălat-o. Dar tot ce știi.
Hai, repede, încarcă 10%. În sfârșit! Da, prostia asta. Păi și nu ne mai dă apă înapoi, sau? Carcă apa mai repede, măcar. Pare că tot așa încarcă apa. Collection. Făcune ceva la colecție. Trește. Asta acum îl spăl. Și pentru ce dracu dă eu upgrade aici? Da, folosesc foarte economic. Se consumă mai repede ca banii, ești nebun. Cu 10% apă a spălat 27% din tomberonul ăsta. Bun, mai stă să mai încarce puțin. Sper să ne dea mai mulți bani. Bun, a făcut 50%.
Hai, fă odată 10%, să spălăm tinicheaua asta. Bun, am făcut 60%. Bine că trebuie să spălăm și la mâniere acolo. Ai drecu și ăștia, nu să speli ea, că ne dau să spălăm noi. Da, mai lăsați-mă drept cu reclamele voastre.
Mă scot când am mai vorbit. Am adormit aici spălătorii. Hai să vedem cât avem, 24%. Hai, lăsăm până la 30. Poate eu să spălăm mai mult din tinicheaua asta. Hai, încă 4%. 3. Bun. Cu 3% apă am spălat aproape 10% din el. Deci mai avem colul la mânere, puțin pe margine și partea de jos și gata, e spălat. Așteptăm până să facă 10% și dacă nu ne dă destui mare apă să dăm, gata, episodul încheiem. Cred că am filmat o oră. A stat aproape o oră să spăl 3 prostii. Bine, 2, ca a treia nu mai spăl. Hai, încă 1%. Vedem unde dăm prima, de la partea aia mare de jos. Bun, am mai făcut 1%. Încă puțin. Mai avem o pată acolo pe ăla. Am dat, dar nu s-a luat nimic. Hai, nimerit măcar acolo. Hai, te drecu. Hai că l-a nimerit acum. Acolo nu mai am. Aici la mânerul ăsta mai am puțin.
pat acolo jos. Te spun pe aia că mi-e aproape. Salut! Cred că așa că mai vede. Mai avem la mânierul ăla acolo. S-a spălat? Nu. Dar la ce te când cu apă pe dacă nu t-a spălat? Acum t-a spălat. Bun, mai am mânierul ăsta și gata. Nici acum. Dar cum dracu spăl? Că dau cu apă pe ea și nu se spală. Și o să scapă degeaba. Ia uite mă, dau pe el, dar nu te spală. Și cum dracu te spăl acolo? Că n-am pege să bag ceva să spăl. Că o pege n-au știut ăștia să-mi dea și mie. Zici acum, că știi ceva? Dă-l dracu, nu mai cer nimic. Chide-te, du-te dracu. Prieteni, cam asta a fost, cu voi a fost ratonul, vă mulțumesc că v-ați uitat, puteți să dați like sau dislike, e treaba voastră. Eu am încercat jocul ăsta, văd că e cam stricat, așa că nu o să vă jucăm niciodată. Încă o dată vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare. M-a salutat!